văzut, mă, că m-a dat în țără. N-am putut ăsta. Bine, mă, bate 3. Să vezi că să joc mai bine. Check your WhatsApp. M-a bătut și băut. Alale! Oh! S-a filmat. Dar rămas Stai că tu mai filmezi încă. Tehnice, bă, stai de tine, tehnice. Ce de urmă? Gardine, lasă-l pace. Bă, cu cămașul de mă. Dar de ce ai oculahe de pe